videoclip, astăzi ne vom juca ca un fel de BB-Man și... Nu, astăzi ne vom juca Stumble Guys. Și nu uitați de like și de subscribe ca să pot face și eu 20 de abonați până la finalul anului. 20 abonați. 20. Tot așa că am văzut că e cineva online. Nu jucați Stumble Guys. Dar nu vreau. Ce vă faci? Carta mea tare înaltă. Fiți atenți că ăștia mai sunt șobolani. Ne dă înnecarea. Să nu râdeți de mine pentru că nu știu să joc Stumble Guys, dar nu sunt chiar așa de profesionist la Stumble Guys. Să vedeți că am ajuns între primii. Mamă, v-a plăcut acolo? Hai că nu ne mai calificăm, nu vor mai. Vedeți? Pasas, nu ne mai calificat. Ce tare, bă, că nu mai mă calific, bă, ce tare. Băi, m-am calificat, de fapt. M-am calificat. Ok. Și acum noi confirmăm de 2 minute acest videoclip. Mamă, Lost Temple. De ce Lost Temple? Motorișcă, vă mai amintiți de motorișcă? Motorișca, mai mi favorite car motorișca. Mi favorite car motorișca. Mai amintește cineva de motorișca? De pe mi favorite car? Că nu mai știe nimeni de acolo. Poate facem un video și cu el, dar momentan nu mai face niciun de acolo pentru că am un lag imens. Imens, frate. Însă, de ce mi s-a negrit ecranul? S-a negrit pentru că am 5% baterie, da. Care nu? M-am calificat, băieți! Trecem în finală! Mamă, trecem în finală, frate. Hai, tată, cu las Lace Racer bloc de ceva de elimination. Lacer. Oh, Honey Drop. Bine, băieți, fiți atenți că o să luăm corona. Că cu mine nu se pune nimeni. Eu la Honey Drop sau la astea sunt Zeus. Mamă, ce schimb îmi dă cheletele ăsta. Rămas eu cu alții. Stai meci de la intens, frate, între boți. Playerii. Băieți! Am căzut primii! Am că pe mine în gârză. Haide, băieții! Am pierdut! Nu te cred. 4 minute. Deci am înțeles că 2 minute câte un meci. Primul meci a fost tryhard. Gata, m-am calificat. Deci dacă sunt alături de voi, mă calific. Dacă nu sunt alături de voi, nu mă mai calific. Că nu sunt alături de voi. Aolo, Stumble Guys 2. Și am înțeles că s-a făcut ceva nou. Sinter special lui el. Ia
Băi, și 10 gemuri. Mi-mi place mereu elimination-ul în final pentru că ba, mă întreb eu doar cu boții câștig corona. Doar cu boții. Avem player, mama. Deci dacă e îndesuială la mijloc, nu mai poți să mai dai double jump-ul. Bă, da, sunt surprins că adică nu chiar. E un iepuraș. Haide, mamaie, nu mai mă calific, mamaie. Vecilor ai tăi, mamaie. Bă, dar ăștia mă opresc, voi vedeți? Că băieții ăștia fac troll de mine. Olo, ce era să nu mă calific. Deci dacă vreți să mă uitați pe Stumble Guys, Luca, linie jos 2014. Așa e, mai durează 2 minute. Ce era să fice Hani drumul? Aolo. Mă duc în poartă, stau în poartă, frate. Stau în poartă, nu mă mici de aici. Dați-le gură la fraier! Luați mingea de aici, de la noi! Luați mingea din poartă de la noi! Du-te, puraș! Cură-le mingea la fraier! Odată ia un gol. A, bă, nu! Tare! Ce tare, da, ce tare! Olo! Otelia între pro! Oh, afară minge, Cuca! Vezi? Eu mereu la fotbal sunt foarte stresat că vin toate mingile spre mine. Și simt așa că nu-ți duc Adam și că sunt prost. Haideți, bă, duceți-vă acolo. Mamă, toată echipa mea în poartă. Mamă. Mingile la grămadă, gata, le-am depărtat de noi. Puțin. Aolo. Bine, bă, ale, le-am dat un gol la fraier. Zgârnat. E 1-1, băieți. Bătălia între echipe. Stau în capul ăsta. Ajutor, băiatul. Zgât. Ne-au dat ăștia gol, bă. Bă, dați-le, bă, gol. Așa, dați-le gol la fraier. Vă răguie. Așa, fiate că dacă se termină 2-2, cine dă un gol câștigă, noi o să dăm. Iată aici. De aici. Mamă, sper că nu l-a dat, nu l-a dat. Gata. Meciul s-a terminat pentru un moment. Meciul s-a terminat, dar e 2-2. E 2-2, dar meciul s-a terminat. Și cine dă gol se califică. Adică, uite, overtime. S-a terminat time-ul, dar e 2-2, ole. Victorie, echipa Steaua București. Să scrieți în comentarii cu ce echipă țineți. Dinamo, FCSB, Rapid, Cluj, etc. Da, chestii. Dă, Doamne, ceva de elimination. Ce pe de slime, bă, gai. Cu ce echipă țineți? Eu de obicei țin cu Steaua, că sunt. Ale, victorie, echipa Steaua București. Ale, victorie. Cred că luăm și coroana, băieți. M-a trecut el. A făcut schema, eu am făcut-o. Sunt primul de la gară, ca spart o fac furioară. Luăm coroana, băieți! Luăm coroana, bă! Deci dacă... Mamă! Hai, bă! No, frate, no, frate, no! Frate, no!
Nu! Hai mă joc! Nu! Hai mă joc! La Valent! Iar asta pe ce? Nu mai e. Stau seca. Asta e ultima rundă și încheiem și noi acest mic video. Dăm un round schimb și am încheiat distracția de pe ziua de azi. Minute, ultimul mișcare, jucăm. Ce pică, că mi-a venit nervii. Trebuia ultima hartă, bombardamentul sus. Da. Eu nu mă stau nici pentru că dau salvine care și mă bat la creier. Să dau alunecaia. Fii atent, fii atent, fii atent, fii atent. Taca, toco, loco. Eu n-am sar, băieți. Mam, sari sus deja unde... Ai văzut ce vrea asta să facă, nu? Să iau haide, bă. What? Cum mi-a trecut aia pe lângă moartea! Ultima mea zi. Da, nu uitați de like, de subscribe și de clopoțel. Stați puțin. Nu uitați de like, de subscribe, de clopoțel. Eu am fost Luca. Pușca. Oh, wait, stați așa că uitați